Reprezentanții instituției Avocatul Poporului de la Biroul Teritorial Cluj au fost prezenți azi la Zalău pentru a acorda consultanță cetățenilor din județul Sălaj. Potrivit consilierului coordonator din cadrul Biroului Teritorial Cluj al instituției Avocatului Poporului, numărul sălăjenilor care au apelat la consultanță juridică a fost mai mic decât de alte dăți. Nu știu, în jur de 20, cred că poate să spună registrul mai bine, oricum ne așteptam să fie mai mulți. De obicei, în Zalău vin multe lume când se anunță că venim. Problemele sunt cam aceleași, legate de pământuri, de pensii. Știu că a venit și o doamnă care reclama o problemă legată de handicap, din câte am auzit vizual, da. Majoritatea sălăjenilor care au venit în audiențe au avut probleme legate de pământuri sau de pensii. Nemulțumirea este că din 96. Umblu prin instanță, pe la prefectură, pe la poliție, pe la toate unitățile care sunt de competința respectivă, care eu mi s-au făcut pe terenul meu de 1 hectar 51 de ari, intravilan, care eu l-am dobândit după defuntul rodina Gavril, care l-am întreținut 18 ani cu soția. Am ales această metodă pentru că am citit în ziar și cred că e necesară să aleg această metodă pentru că am fost nedreptățit de 10 ani de zile din 2009. Am un caz cu un teren de la Șimleu Silvaniei, care e terenul nostru, noi l-am folosit de la Revoluție încoace. Reprezentanții instituției vor mai organiza audiențe și luna viitoare, tot la sediul instituției prefectului județului Sălaj.